asta e viața. Köszönöm szépen, Egészségedre! oameni faini, ne încălzim, mâncăm bine. Și dacă e joi, e timpul pentru un nou episod din Via Carpatica, magistrala frumoșilor noștri munți. Vă mulțumesc pentru share, like și subscribe. Vizionare plăcută! Bună dimineața! Am dormit bine, dar iar m-a vizitat un șoricel. Păi dacă nu te mișcă de colo-colo, chis, rons. Am agățat toate chestiile pe sus. În timpul micului dejun. Halva. Cu ciocolată caldă. Ai, ce ceață e în dimineața asta. Asta e locșorul unde am înoptat, în pasul Țengheler, și mergem mai departe până în pasul Pângărați. Sper să, de fapt, cu siguranță o să urcăm și sper să fie deasupra ceței. Asta e drumul. Ne și semnalizează. Și foarte ciudat că ne spune doar că spre vârful Tătar 8 km, bandă roșie, dar banda roșie duce până în pasul Pângărați. Și cei drept pe aplicația Munții Noștri arată că ar fi prost marcat până la Tătarul și de la Tătarul încolo, prin vârful Aurora, Șaua, Deșelatu, ar fi ok. Hai să vedem. Un tunel între conifere și la capăt e o luminiță în ceață. Marcaj este pe copaci de momentan. Dimineața soare. Am mai văzut, probabil au fost panouri informative, hărți distruse. Păcat. Bun, de la căsuța asta nu vom face stânga pe drum, ci o ținem drept pe versant spre Brazi. Urcăm. Marcajele sunt destul de rare, vechi, șterse, dar cel puțin până acum n-ai cum să te pierzi, căci e o singură potecă care urcă și urcă și urcă până acolo sus, unde îl vom întâlni pe Tătarul. Mare atenție, aici după baltă. Drumul de taf continuă, dar nu e niciun semn. Noi trebuie să luăm pe aici printre brazi. Deci să mai verificați harta online din când în când. Ia și o potecuță din iarbă. E bine, am și reîntâlnit banda roșie. Și dăm de drumul de taf. Fie același. Și până la Tătarul mai am un monticel numit Dealul Caprelor, pe care suntem foarte aproape. Am zbugit-o prin pădure, vreo 3-4 căprioare. He. Măi, căprioarelor, măi. Sper să nu fie fugărite de un urs. Că doar de-aia se numește Dealul Caprelor, nu? Dealul Căprioarelor. În stânga. După pădure. Am cam urcat
400 de metri, cei pe care am coborât ieri. Se perinde corbi. Ia uitați cine mă va aștepta mâine acolo, hășmașul printre brazi. Hei! De aici, deasupra brazilor sau molizilor, se văd și munții Ceahlău, Clohășmaș. Și hai cu soarele înainte spre Tătaru. Am ajuns, aici e vârful Tătaru, 1476 de metri. Până acum a fost cât de cât ok, în afară de lipsa apei și, să zicem, marcajele pe locuri rare, a fost în regulă. Poate în vreo 2 bifurcații ar fi trebuit niște semne. Să vedem de acum încolo, spre Aurora. Nu cred că vor fi diferențe prea mari de nivel, vom coborî, urca, nu prea mult și apoi vom coborî ușor spre pasul Pângărații. Hai să vedem cum e cu marcajele. Din câte am citit, problema o să fie cu orientarea din cauza căderii copacilor, dar hai să vedem cu ochii noștri. Înainte cu tupeu! Un traseu de cicloturism care coincide cu o cruce roșie. Se duce la vârful Prișca, 6 km. Și se pare că banda roșie e în stare bună, pare destul de nouă, refăcută. E și un marcaj de cruce roșie care duce la vârful Prișca Gheorgheni în vreo 6 ore. Hehe. Tot mergând așa prin pădure, nici n-am realizat că am trecut de vârful Aurora, de vârful Niergheș. Unul dintre ele se numește Deșelat. Unele surse dau pe Aurora, unul pe Niergheș. Acum sunt pe piciorul Niergheș și n-am întâmpinat probleme. Sunt copaci căzuți, dar și tăiați totodată. Sunt grupați o grămadă aici pe drum. Și mă îndrept ușor, ușor spre pasul Pângărați să vedem dacă mai trebuie să urc ceva. O să ajung într-o stână cât de curând și hai cu apa, că mi-e sete. Părăsim drumul de taf ca să mergem pe bandă și să vedem acum cum stăm cu copacii căzuți. Cred că aici devine o problemă. Cam, da. Hehe. Hai, un pic de aventură și pe ziua de azi. Wow. Hehe, dragilor. Hai să vedem pe unde ocolim. Deci asta să ne aștepte următoarele câteva, nu știu, sute de metri, kilometri. A fost groaznic să-l ocolești, că n-ai cum să treci prin el, pe sub el, peste el. Așa-s mai micuți. Se și vede banda roșie. Colim pe aici. Sau pe aici.
Ui. Ok. Acum pare în regulă. Dragilor, am întâlnit niște oameni buni aici la foc. Mi-au dat cârnat, șuncă, köszönöm szépen. Egészségedre! Oameni faini. Ne încălzim, mâncăm bine. Ce să facem? Asta e viața. Oameni buni, oameni faini, întâlnești oriunde, indiferent de etnie, de naționalitate. Mersi încă o dată. Köszönöm szépen! Apă! Într-un final. Și am ajuns în Șaua Niergheș, o frumoasă poieniță cu stână și sunt și niște indicatoare care ne spun așa: de la Tătaru venim spre pasul Pângărați. Nu ne spune cât, dar nu cred că mai e mult. Și mai sunt niște marcaje, cruce galbenă, 15 km spre Hagota. Și 7-8 ore. Și niște trasee de cicloturism. Continuăm banda roșie. Și ne bucurăm de razele de soare. Deja în vale se vede șoseaua. Cred că unul din munticei ăștia e chiar vârful Pângărați. Și acolo Hășmașul, mai departe. Se vede pasul Pângărați. Am ajuns, dragilor, pasul Pângărați. Și aici se încheie traseul de creastă al munților Giurgeu. Dar ziua nu se va termina aici, căci îmi propun să continui, să încep cu munții Hășmaș sau Hăghimaș și să ajung în Poiana Albă, unde e un refugiu. Dar dacă tot sunt aici, a fost bun cârnăciorul ăla ardelenesc, dar ar prinde bine și o ciorbă, nu? Uite aici. Și ce ne spune? Spre Hășmașul Mare, 5 ore. Poiana e înainte de vârf. Acum chiar că e burtica plină, am mâncat o supă de clătite, se pare că tradițională aici secuiască, maghiară, și suntem gata pentru Hășmașul Mare, Hăghimașul Mare. Cel puțin partea de început. Ar fi vreo mai puțin de 10 km până în Poiana Albă. Liniștiți că e timp. Haideți! Banda roșie însoțește mereu. Am ajuns la o bifurcație. Ne întâlnim cu Crucea Roșie să vedem ce ne zic semnele. Spre vârful Hășmașul Mare. Nu tu o oră, nu tu nimic. Așa. Și asta spre pasul Pângărați, de unde venim noi. Spre Hășmașul Mare. Păi puneți așa, două și pe acolo și pe acolo. Trebuie să ajung la 1792 mâine. Căci Poiana e mai jos. Suntem în ramificația Megheș. Până la Covaci, Peter, mai sunt 6 km și înspre Poiana Albă, direcția noastră e acolo. Da, și suntem într-un parc național, Parcul Național Cheile Bicaz Hășmaș, și ne avertizează că accesul motorizat este interzis, cu mașini, motorete, motociclete, ATV-uri și așa mai departe. Și bănuiesc că asta e legea în toate parcurile naționale. Și Căliman și Rodney, cu toate că am văzut mașini, dar măsuri nu se iau. Mi se vede umbra. Aici un munticel frumos, cu niște formațiuni specifice din Hășmaș. Urmează o stână, parcă ar fi 2 stâni. Vârfulețul acela chiar mi-apare pe hartă și se numește Vârful Calului, 1584 de metri.
asta. Și acolo. Acolo așa o țuguiat. Este... Imediat vă spun. Vârful lui Hașu. 1612 metri. Ce vă arătam eu, vârfulețul acela nu e lui Hașu, e vârful Piatra Lunaș de 1607 metri. Opa. Cum nu mai e soare, cum se face un frig și când mai bate și vântul, vă dați seama cum e să stai pe loc. Doar suntem în Harghita și din câte știu, învățați în geografie că cea mai scăzută temperatură parcă prin Harghita, aproape de Miercurea Ciuc, la Bod, parcă. Și oricum pe aici, pe întorsirea Buzăului, mă așteaptă nopți reci. Unde vedeți vârful încă luminat de soare, e o poieniță și cred că acolo e Poiana Albă, unde voi nopta la refugiu. Ce văzusem de acolo e de fapt o stână. Refugiu de câteva sute de metri ascuns printre copaci. Am mai fost în Poiana asta cu mulți ani, când am fost la Piatra Singuratică, aici în Munții Hășmași. Am ajuns la fix, chiar când se întunecă. Apune soarele aici mai devreme, se duce după crestele munților. E 7 și un pic. Normal pe la oraș la 7:30 de aici, mai devreme. Și sunt tot felul de marcaje. Bandă albastră care duce la Lacul Roșu, punct albastru care duce tot la Lacul Roșu prin alte părți. Hai la refugiu și să căutăm apă. Refugiu, refugiu. Dragul de el. Refugiu din Poiana Albă. Hai să căutăm apă, că am văzut că n-ar fi departe. Inițial mă speriasem că e încuiat. Cheia era aici. Hai să vă arăt cum e refugiu. Tipic, priciuri sus și jos. O să stau sus că e mai cald.